Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 10 septembrie, aici la fxmarkets.com. Bursa de valori din SUA a închis pozitiv săptămâna de tranzacționare, iar S&P a înregistrat cele mai ridicate valori din 2008, după ce s-a pariat pe intervenția Rezervei Federale de stimulare a economiei și după ce Banca Centrală Europeană a anunțat un plan de achiziții de obligațiuni. Dow Jones a crescut cu 0,11%, S&P cu 0,41%, iar Nasdaq cu 0,02%. Dow Jones a trecut de pragul de 13.280 și rămâne pozitiv cât timp se tranzacționează peste 13.240. Nasdaq rămâne bullish cât timp se tranzacționează peste nivelul de suport de 2780. Dolarul american s-a depreciat față de majoritatea valutelor după un raport al Departamentului Muncii care arată că numărul locurilor de muncă a crescut mai puțin decât era estimat. În plus, există speculații că Rezerva Federală va trece la 3-a rundă de cumpărare de obligațiuni, poate chiar în cursul acestei săptămâni. Piețele așteaptă cu nerăbdare declarația Băncii Centrale de joi și declarația președintelui Bernanke în urma întâlnirilor care încep miercuri. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut vineri cu 2%, ajungând la cea mai mare valoare din ultimele 6 luni, deoarece raportul privind locurile de muncă a lăsat loc speculațiilor conform cărora Rezerva Federală va lua o serie de măsuri monetare. Dacă trece de nivelul de rezistență 2744, metalul prețios ar putea ajunge la nivelul de suport 2759 de dolari. Prețul țițeiului a crescut pentru a treia zi consecutivă, închizând la $96,3 per baril. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de $95,5. Euro s-a apreciat față de dolar și față de principalele valute, după ce președintele Băncii Centrale Draghi și-a luat angajamentul de a cumpăra obligațiuni pentru a face față crizei datoriilor. Este posibil ca acțiunile BCE să ajute euro, scoțând moneda din zona de risc. Euro-dolar rămâne bullish peste nivelul de suport de 1,27 euro, ultima valoare 1,2790. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar după anunțarea planului BCE și după informațiile privind locurile de muncă din SUA. În plus, datele arată că sectorul industrial s-a îmbunătățit în iulie. Perechea rămâne bullish peste nivelul de 1,5940. Lira sterlină, ultima valoare 1,5990. Dolarul canadian s-a apreciat la cea mai mare valoare din an față de dolarul american, deoarece angajatorii au scos pe piață mai multe locuri de muncă decât era estimat, ceea ce a dus la speculații conform cărora guvernatorul Băncii Canadiene va ridica ținta de dobânzi. Dolar canadian rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de suport de 0,9820. Dolar canadian, ultima valoare 0,9780. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.